Logotește roaba lui Dumnezeu Ștefania Steluța cu robul lui Dumnezeu Costel, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Doamne, Dumnezeul nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Avram ai călătorit în Mesopotamia, trimițând Ție, Dumnezeul nostru, mărire Ție. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pacea de sus și mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Fără pacea toată lumea pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, aceasta pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frica lui Dumnezeu intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul episcopul nostru Lucian, pentru cinstita preoțime și pentru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Dumnezeule cel prea curat și ziditorul a toată făptura, care din iubirea Ta de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam în femeie, și ai binecuvântat pe dânsi și ai zis: crește și va înmulți și stăpâniți pământul. Și pe amândoi a arătat un trup prin însoțire, căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu-i desparte. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pântecele Sarei și l-ai făcut tata multe neamuri, cel ce ai dăruit pe Isaac Rebecăi și ai binecuvântat nașterea ei, care a însoțit pe Iacov cu Rahela și din trânsul a arătat 12 patriarhi, cel ce a însoțit pe Iosif cu Aseneta și le-ai dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor prunci pe înainte mergătorul, cel ce din rădăcina lui Isei după trup ai crescut pe pururea Fecioara și din trânsa te-ai întrupat și te-ai născut spre mântuirea neamului omenesc, care pentru negrăitul tău dar și multa bunătate ai venit în Cana Galilei și în nunta care era acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și nașterea de prunci din trânsa. Însuși, Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră a robilor tăi și precum acolo și aici, fiind de față cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta și dă robilor tăi acestora Costel și Ștefania Steluța viață pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste unuia către altul într-o legătură a păcii, dar de prunți, seminție cu viață îndelungată, cu nuna cea nevestejită a măririi.
Îmbrănicește pe dânsii, aș vedea pe fiilor lor. Păzește viața lor fără bântuială și le dă lor din roa cerului de sus și din beșugul pământului. Umple casele lor de grâu, de vin, de un de lemn și de toată bunătatea, ca să dea și celor lipsiți, și dăruiește și celor ce sunt împreună cu dânsii toate cererile cele pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurat și de oameni iubitorești, și ție, Marie, înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Lui Costel și de roaba ta, Ștefania, Steluța, și binecuvintează-i dâncii. De lor roate pântecelui prunci buni, bună înțelegere sufletească și trupească, înalță-i pe dâncii ca cederii Libanului, ca o vie odrăsnită, de lor roadele pământului, ca toată îndestularea bun, să sporească spre tot lucru bun și bineplăcuție, să vadă pe fiilor lor ca niște mlădiți tineri de măslin, împrejurul meselor și bineplăcând înaintea ta, să strălucească ca luminătorii pe cer, în tine, Doamne, Dumnezeu nostru, căruia ți cu bine mărire, putere, cinste și închinăciune, împreună și Părintele tău celui fără de început, și Duhului tău celui de viață băgător, acum și pururia și în vecii vecilor. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut măririi tale, să nu fie omul singur pe pământ, însuși acum, Stăpâne, întinde mâna ta din sfântul tău locaș și unește pe robul tău Costel cu roaba ta Ștefania, Steluța, pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia. Unește pe dânsi într-un gând, încununează într-un trup, dăruiește-le roadă pântecelui dobândire de prunci buni. Ca ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună